conducerea primăriei și să ia măsuri. Cum sunt prețurile? Mari, destul de mari. Ce ați cumpărat și cât ați cheltuit? Până acum am cheltuit 1,5 milioane, nu? 150, nu? Așa și n-am luat nimic. 5 verze, o bucată brânză, niște mezeluri. Prețurile sunt foarte mari, speculanții sunt foarte mulți. Neculai Onțanu susține că dorește să implementeze și un sistem modern de colectare a deșeurilor menajere din piețele sectorului 2, dar și unul de curățenie a spațiilor și tarabelor. Din păcate, trebuie să remarc că e puțină mizerie, ca să mă pronunț așa eufemistic. Trebuie început un program general de curățenie în sector, care se cuprinde inclusiv piețele, pentru că să asigurăm securitatea sanitară a produselor care se comercializează aici și implicit să asigurăm condiții de igienice, de sănătate pentru populație. Neculai Onțanu susține că programul pe care vrea să-l implementeze chiar din această toamnă este realizat împreună cu Alianța Națională a Agricultorilor.